Salutare, voi și vedeți, suntem aici cu noul meu BMW care mi l-am cumpărat 100.000 de euro. Uitați și ce interior frumos are. Stați puțin că... Hai că facem, dar mai bine nu facem. Sau deși frumos, n-avem ce spune. Dacă călcăm, o ia prea tare. Tragem aici pe dreapta ca să îl prezint. Ne dăm frumos jos. Așa. Avem niște jante pe 10, niște faruri roșii. Nu i-am pus numele că am BMW până la urmă, știți și voi. Avem un spoiler, da, este M5, are pachetul M, frumos. Și are interiorul negru, cu piele negră. Și o să urmeze să-i pun de-astea, cum se numea, numere. Că știți, nu e frumos. Am BMW, uitați cum este acolo. Am BMW, dar amenda-i pe bani. Înțelegeți? Și facem și noi aici în dreapta. Măcar semnalizăm nu cu alții care are un BMW și nu semnalizează. Bine, trecem pe roșu că ne permitem. Înțelegeți și voi. Are și frâne bune, am uitat să vă spun. Unde le-au dat tot frânele la BMW? Ia uitați. Hai că facem de fapt stânga. Îi dăm puțin talpă. Îi dăm talpă. Da, așa e la noi ăștia cu BMW. Trebuie să băgăm și benzină că nu mai avem. Mamă, i-am luat la oglindă. Mamă, ce aglomerat e pe autostradă. Aha. Ia uite autocarul. Băgăm și noi full-ul. Care ne permite ea să accelerăm și noi puțin. Frumos de tot. Auziți. Ia auziți-l, băi, băieți. Dăm faza lungă. Gata, am băgat full-ul. Plecăm și noi de aici. Că așa trebuie, știți. Opa, avem BMW. N-ai cum când n-ai BMW. Da, voi dați și voi un like și subscribe. Și aturați-vă aici la mine în familie, voi pe car parking. Mamă. Bă, cât de tembel poți să fii. Taci. Mamă, băieți. Mai fuge și de fund. Doamna mașină de BMW. Mamă. Să depășim aici? Avem. Da, băieți, niciodată sunt depășiți în curbă. Că nu știți ce vă poate aștepta. Mă înțelegeți? Ia să parcă și noi frumos aici.
Hopa! Hopa! Avem aici, cam e muncită puțin aici. Hai că e bine, nu îmi plătesc mult. Ieșim încet. Dar nu cred că ne oprește poliția, domnii, pe aici. Facem aici. Auziți și voi puțin cum întoarce mașina asta. Ia auzi. Ia auzi. Ulu! Mamă! Ce viteză prinde, domnul! Oh, uite, nu ne oprim. Oh, băieți. Nu place ceva. Oh, băieți, fac ceva ce-mi trebuie. Au. Au. Am lovit mașina. Ah, ce mult doare și pe mine capul. Ah. Am lovit mașina. Oh, mamă. Băi, băieți, am lovit mașina. Ce să vă fac, băi, băieți? Că am de plată mult, uitați și aici. Și capota s-a strivit. Aici e așa. Să vedem. Taxi. Nu avem pe cine suna. BMW. Hehe. Mașina lovită, dar până la urmă e BMW. Înțelegeți, da? Aulu, băi, băieți. Suntem cam varză la condus. Ca idee, o să... Dacă văd, îmi cereți ID-ul în comentarii ca să facem roleplay. Băi, cred că noi acum ne întoarcem, e așa? Nu, ne ducem. Sau ce face, că nu mai înțeleg. Că noi după banda asta... Hai să nu știu așa. Mamă, cât de ori se aude. E ca în varză. Mamă. Băi, băieți, noi după aici am fost. Dar v-am spus eu vouă să nu mergeți cu viteză. Ba da, băi, băieți, pe aici am trecut eu. Mamă, băi, scrie că am făcut mașina varză. Aici nu. Au. Băi, stau de mașina că am urât. O să o repar eu în video următor că am făcut o varză. Și dați un like și subscribe. Pa, pa!